Bună dimineața, dragi colegi! Pentru mine este foarte clar. Mâine, 21 noiembrie, ne vedem cu toții în echipă la deja cunoscutul hackathon. Să vorbim despre ce ne mai frământă, despre șantiere, despre probleme, dar să nu uităm și de rezultatele pe care le-am avut și pe care le pregătim unii dintre noi în perioada ce va urma. Și dacă îmi permiteți să vă fac și o recomandare, să nu uităm să reîncepem și să reînvățăm să lucrăm în echipă, așa cum am făcut-o deja și în edițiile anterioare, și să ne menținem safe. Bucurie!